ce înseamnă frumușița și Galați! Bineînțeles! Haide! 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 Bravanii se curse, toate trei bagaje, trei balinese care să facă masaje. În loc de tablă pun pe mașină blindaje, să-i umplu pe toți de spune pe tatuaje. Spun prea sus, 160 de etaje, pe Burj-Khalifa nu întâmp de anturaje. A venit șeful presat de aia reportaje.